Tare tuturor, astăzi o să ne jucăm. Nu mă pot să deschid asta. Avem. Bambu, destul de bun. Deloc de mici. În acțiune! Ce face să rămână? Au, că dau. Nu plouă acolo, nu? Și aici a plouă tot așa. M-a făcut flash până la Cosmina la muncă, m-a făcut flash. Păi și-a luat umbrele la... O ia vântul, a făcut telecomandă. Asta vrea să-și ia să mănânce ceva, să-și ia să merg la asta. A vrut să-și ia ceva. La fastul. Și zic, hai, m-am dus, nu, m-am dus și i-am dat să duc și asta, și așa, ceva. Dai sunat-o să-i zici să-mi bagă Robux? Am dat cu el în cap, dacă nu iau. Ce? Păi, da, m-am dus și i-am dat cu el, dar ce le-am dat, nu te mă făcesc. Nu mai sta neîmbrăcată, nu așa. Nu-i bine. Eu am zis că ajung. Eu am zis că ajung până pleacă. Dar ea dacă a plecat, a plecat. Player sau... A plecat un pic mai devreme. E unul cu medalionul. Am ajuns mult pe ea. Trebuie să faci. Da, mă, tati, spune diseară, când vii să spune pe ăla, mai omorât să văd lucrul. Nu mă omoară și asta. Când vine să-i pună pe robot. Îi pune 20 de lei, când vii diseară, că dacă te pune... 30! Să-i pune, haide, să vă. Da, ce vreme urâtă. Costa mă curentat? Mai are și mâine și gata. Pare bine. E bine că e aproape, iarăși. Eu ăștia agruzele să-mi bag la mine acolo, că se mână la pensie, dar nu pot ea să treabă de poliție asta, să lasă băcării. Avea Liza electrică pe cum să învață ea, hai că sunt eu la muncă, o mai ia, sau la curentul meu. Aha. Mai mă auziți?
curentul. S-a luat curentul. S-a luat curentul. Na bine. O să ne jucăm Roblox. Rifles. Nu știu dacă unii dintre voi nu știu ce e aia Rifles. Tati, ce scrie acolo? Nu știu. Asta e ok. Bă, nu mai merge niciun joc. Că nu merge internetul, mă. În afară de GTA. Bă! Auzi că nu merge internetul. S-a luat curentul, la mine nu mai merge Wi-Fi. Da, am băgat date. David nu mai umbla acolo că e de la net.